Bun venit la al 3-lea episod din Survival. În primul rând, parcă aici era un spawner. În al doilea rând, da. What? Stai. Aici era un spawner. Cred că a căzut gravelul. Spawnerul ăla l-am spart. Și clipul cel al doilea clip s-a întrerupt. Brusc. Deci nu-i bai. Te nu văd. Nu știu. Dar nu era gravel așa de mult. M-a căzut, nu știu. Încerc să mă uit dacă este. Mai jos nu e nimic. Stați puțin, bărâbă. O să sap eu pe aici tot și pe urmă revenim. Da, nu, lasă așa. Nu sap. Continuu. Eu nu știu ce s-a întâmplat cu spawnerul. Stați puțin. Acum ce este? Iron. What? Parcă nu era. Nu știu, cred că a fost bug sau ceva de genul. Se mai întâmplă și bug-uri de-astea. Vreau neapărat să găsim dumăduri. Hai să luăm chesturi și la suprafață. Acum, here. Îl luăm. Vreau neapărat să-l iau. Avem 11 fier, e bine. E bine, bine. Doamne, cât mai avem. Hai să ieșim la suprafață. Sau unde iluminăm. Mai e mina asta. Și-a dus la suprafață. What? Stați puțin. Că dau sunetul la Minecraft. Așa. Imediat. Ovul l-am las la blană. E mult mai ușor așa să joc. E mult mai ușor. Mamă, lac de lavă. Dați-mă la ceva sunetul. Difficulty normal. Ia. Așa? Stați. Așa? E bine. E bine. Să ne facem noi casă. Vine câțiva zombi după mine, eu merg pe ăsta. Eu dau cu spatele, sunt hacker. Din greșeală am pus pauză. Deci, din greșeală am pus pauză, nu-i bai.
Închidem asta și să-l punem fix aici. Creeper și de Skeletron, da. Wow! Am foarte puțină viață. Cred că o să mor. Mai jumătate de inimă. Hai să fugim. Nu vine nimeni după noi. Ne ascundem aici. Din groapa noastră. Să punem o torță. Ia mă la mine vine. E mult mai bine. Hai să punem crafting table-ul. Patul. Patul aici. Furnace-ul. Nu știu de ce nu vreau să se combine. Am o idee? Nu? Nu merge. Nu merge. Le lăsăm așa. Și acum hai să le punem. Dâng. Dâng, dâng. Dâng, dâng. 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 Scuzați-mă, punem asta aici. Dăm câte chestii. Luăm 2. Opa, așa. Și o să punem și mâncarea. Dar mai întâi hai să dormim. Am dormit. E zi afară. Și mi-e foame. What? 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 Aici. Gata. Iarăși mai frați. Chiar mai enervează. Bă, ce ai? Ai nebunit telefonule? Acum le punem asta aici. Le punem aici. Și acum așteptăm. Ăsta luăm. Punem aici. L-am luat. Punem aici. L-am luat. Punem aici. Hai să-mi iau o cărbune. Poate nu-i de ajuns. Așa. Și așa. 1 și mai avem încă niște bucăți. Doamne, ce eram să mor. Bum. Așa. Acum hai să luăm un cărican. Să punem la prăjit. Cărica. Hai că să începe să se prăjească ea cât așa. Cât se prăjește. Prăjește-te repede. S-a prăjit o bucățică.
Nu se stingă focul. Adică zbură și steacul. Bine. Doamne, ce era să mor. Mâncăricăm. Luăm și steacul. Gata. E mult mai bine. Le pun aici în ordine. Ăsta. What? What? E băguită rău versiunea asta. Stai să arunc. What? Dacă le pun în chest, așa, gata, nu mai e băguită. E mai bine. Nu mai e băguită. Mâncăm și noi frumos. Așa. Stăm și noi aici. Și aici. Cred că hai să ne facem niște unelte. Ne facem uneltele o piatră, 8. Ne facem 8 și niște bețe ne-ar trebui. 4 bulețe sunt de ajuns. Facem un chestplate. Și mai luăm niște iron. Să mai luăm niște iron. Iron. Aici, să punem aici. Pentru asta. Ia punem noi armurica. Ne ține ceva. Și aici, bum. Aici, bum. Aici, bum. Și ăsta în chest. Și ăsta... Asta să le iau cu mine. Stai să mai iau un pickaxe. Stai, pickaxe-ul ăsta l-arunc. Unde să-l pun? Nu știu. Pickaxe-ul ăsta de lemn, ăsta de piatră nu l-arunc, e folositor. Punem aici că las asta. Ce e inutil îl punem acolo. Puieții, luăm ăsta e inutil. Putem să punem aici. Patul luăm. Să-l avem la de mână. Aici, op. Schimbat. Trebuie să fie la îndemână. Uite, el aici. Ce să mai luăm? Acum, ce zic? Ce să mai luăm noi? Mai luăm. Ce să mai luăm? Luăm toporașul. Op, așa. L-am luat. Spargem ăsta. Spargem și ăsta. Hai să mergem sus. Spargem torța și urcăm cu gravel. Dar urcăm și la revedere!